Sunt așa, am mers la un nou episod de Minecraft pe episod de Minecraft și luminate luminate. Vezi că am mai luat aici cu oițe, cu... Așa, uitați aici un suc de grâu. L-am scos. Așa. Noi și niște oițe. Mai avem aici niște oi, le-am făcut de pe creativ nimica. Mai spărat ceva spărmat. Pe bune. Am terminat. Și am mai mărit căsuța. Cum vedeți aici nu era treaba asta, așa că mai tot aici am pus spatul aici. Mai multișoare treburi, până așa, uitați ce am aici. Mi-am luat armurică ușoară, că ați văzut acolo, dintre voi și este așa. Și cam atâta mai făcut eu. Astăzi voi merge la minat. La minat mă voi duce. Și să dată. Mergem așa cu scări. Așa să merg cu scări. Știu că am de 4 de mileni să iau. Asta mă ce o torță. Ia. Că merg de minut. Vreau să vedem niște... Ceala... Cum se cheamă la... Redstone. Niște redstone. Vreau să fac eu, am uitat cum se cheamă ăla. Cu cobă și cu redstone în mijloc. Împărți așa ca la furnaș. Lăsăm un pătrățel liber. Și în pătrățelul ăla punem redstone. Știu cum se cheamă ăla care e... Oh, uite, ironul! Ironul! Barbasane, păi ce-ai făcut? Ți oare ironul, Branau? Așa. Încă o bucată. Auzi-o. Așa, pe ce nu mai este nimica. Vedeam că mai este ca să mai expectezi ceva pe cealaltă. Uite. M-am spus că sunt cam găleat. Lopata nu mai stau. Toată la că se pune în stoc. Și am revenit. Hop. Mai. E bine că eu minăm așa și noi. What? Nu pot să cred așa ceva ce a făcut aici. Bă, nu trebuie să fac eu treaba asta acum, ca să vadă cât am minat. Da, și uitați, apăsați butonul like și țipați la canal, că azi este ziua lui mama mea. De nume. Hop. Da, se spar chiar așa de repede. Pickaxe-urile astea de cobalt. Bă, mi-aș așa de pickaxe-uri astea de iron. Mi-aș lăsa, dar îmi trebuie mie ceva. Hai bă să ne... O iau pe Dumnegadu Antonio. Nu este Dumnegadu, nu știu, dar la pensii. Bă, ce vrem? O să fac tot așa. Să-mi pun acea... Așa, mama lui de crafting, dar naibii crafting. Nu niște sticuri acum.
Știu că nu-i corect ce fac acum, dar nu niște pickaxe-uri de cobble. Stop pop. Știu, dar măcar am avut ceva să nu. Opa, cam multe. Cam late, nu mai văd nimic. Și uite cât am săpat, atâta și nu mai vezi nimic. Hop. Trecute pe 5 minute. Punem